Dacă puteți să stați jos, în așezat, pe un scaun, simetric, atunci putem să continuăm exercițiul. Dacă nu puteți sta în așezat, găsim o altă poziție atunci când suntem în criză de durere de spate. Când stau în așezat, ce vreau să urmăresc? Luăm cantitatea gluteală, adică fesa, o dau deoparte, simt osul că stau exact pe el, o dau pe cealaltă departe, să simt că stau exact pe oasele fundului și îmi găsesc o poziție în care spatele meu să fie confortabil. Adică să nu fiu în criză, să nu fiu în durerea aia acută care îmi ține lombara. Ok? Călcăile sunt la nivelul genunchilor, nu sunt aici în spate, nici mai în față, pentru că îmi va modifica poziția naturală a bazinului. Vă imaginați că această cutie este de fapt un birou, da? Și după ce mi-am găsit poziția, fixez partea cubitală, partea de la degetul mic pe birou, umerii sunt coborâți și din poziția asta inspir, iar pe expir presăm de sus în jos și cresc în înălțime și țin presiunea strângând abdomenul. Practic vreți să simțiți cum abdomenul se încordează și spatele vostru rămâne inert și relaxăm. Facem 5-6 repetări, menținut 5-6 secunde. Și progresăm. Presăm în continuare. Capul este în linie cu umerii. Înclin bărbia un pic spre mărul Adam și de aici, din abdomen, foarte puțin, trag cocciusul către înainte, duc bazinul în poziție neutră. Este foarte important să nu stați în fața oaselor bazinului sau în spatele oaselor bazinului. Stați exact perpendicular pe ele și când presez, bazinul rămâne fix, iar mișcarea de înapoi și înainte se găsește în parametrii în care nu este durere și este în parametru în care aproape este insesizabilă. Ați făcut 4-5 repetări, ați relaxat.